N-a fost. Ia să pune tati o bobă. Ia, ține valul tati. Ia. Ia, uite că a prins tati unul. Stai. Prins tati? Stai. A reușit tata să prindă unul, dar e destul de mare și ăsta. Știu ce e. Vezi să-mi dai în copac cu undița. Ia uite. Uite carasul. Nu e corect. O scăsă vrei și tu. Eu. Câtă carasul, frate. Stai că nu știu cum să prind undița. De la tati să-ți bage umeală până. Că poate prinzi și tu, sigur, unul mare. Vezi și mare e carasul ăsta. Da, mi-l să-l duc. Ți-l dau după ce-l scot. Dar nu vrei să stai să prinzi. Ba da. Păi, și cum prinzi dacă nu stai de el? Ambele. Asta fiecare și-l duce pe al lui. Puneți undița pe suport. Dacă voiam să-l duc. Te-l duci și pe al tău până îl prinzi. Din nou nu hotărât. Din nou un cărat frumos. Dar de ce faci așa urât? Că așa face el. Vedi ăla frumos. Eu nu să prind niciodată. Cred că trag. Păi dacă tragi, nu prinzi. Dar nu mai a rămas nimic. Ușor, ușor acolo că poți să încurci. N-a mai rămas nimic, mămeală? Nu. Hai că pune tati acum și ție. Poți să tragi. L-ai luat. Încet. Bravo! Bravo! Câte carasul! Bravo, tata!